Bună dimineața, dragi prieteni! Vă salut de la Oradea din România, de la crescătoria noastră de acasă și am decis împreună cu Cristi, cel care se află în spatele camerei, să vă facem o prezentare a situației porumbeilor noștri de zbor. Este destul de friguț în România în această lună ianuarie și o să intrăm și înăuntru să vă arăt porumbeii. Atât la porumbei de reproducție, asta v-am prezentat deja, cât și la porumbei de concurs. Am trimis analize în Portugalia, la Sara Dias, și au găsit ce era de găsit. Și aici ne-au găsit o bacterie la porumbei și puțină tricomonoză, iar la sfatul Sarei de data asta am ales să facem un tratament. Știți că nu sunt adeptul tratamentelor. Anul trecut am funcționat fără tratamente, ca să zic așa, pe timpul sezonului de concursuri. Cam acesta este planul mare și pe 2024, pentru că medicamentele fac și rău, nu doar bine porumbeilor, dar am făcut o cură cu doxiciclină timp de 10 zile. 6 zile din acestea au fost dublate cu ronidazol. Asta primeau porumbeii pe boabe împreună cu iaurt sau chefir, după caz, la care am adăugat pudră de scorțișoară, de usturoi și de ghimbir, la sfatul unui alt medic cu care lucrez, Irina Bunescu. Iar în apa de seară, porumbeii au primit fungistop anti-candida și vor și primi în continuare 3-4 zile după încheierea tratamentului. Ce vreau să vă amintesc tuturor, nu uitați atunci când tratați porumbeii cu medicamente să respectați doza per porumbel. Acolo, când citiți pe un plic sau pe o cutie 5 grame la 1 litru de apă, înseamnă că 5 grame de medicament trebuie consumat de 20 de porumbei. Ținând cont că este iarnă, că este frig, nu vă bucurați că porumbeii beau mai puțină apă, ce faceți tratamentul corect. Dacă nu îl facem corect și e subdozat, îl facem degeaba, doar facem tulburări de floră intestinală. Un alt lucru pe care l-am aflat ieri într-o discuție întâmplătoare despre dimetratidazol, metronidazol, ronidazol cu consultantul nostru, cu Irina Bunescu, am aflat un lucru pe care vă dau cuvântul meu de onoare că nu știam și vreau să-l împărtășesc cu voi. Am aflat că aceste substanțe antitricomonozice, prin acțiunea pe care o au, modifică genomul puiilor de porumbel dacă sunt tratați părinții în timpul reproducției sau puii când sunt mici. Nu știam acest lucru. De asta, la noi în crescătoria de reproducție și pentru pui și pentru problemele de pui, tratamentul de tricomonoză va fi zero. Nu știam acest lucru. Poate că acestui aspect se datorează și scăderea calității porumbeilor în foarte multe crescătorii. Habar n-aveam de acest lucru, l-am aflat ieri, deși sunt columbofil de atât de mulți ani, deși facem business cu produse de porumbei. N-am știut acest lucru, dar am zis să-l împărtășesc cu voi, cei care ne urmăriți. Porumbeii sunt foarte bine în acest moment, sunt în continuare ținuți închiși. Probabil în perioada următoare vom începe să eliberăm ușor afară și atât tratamentul, dar și condiționarea generală a porumbeilor funcționează foarte bine. Haideți să intrăm înăuntru și să vă povestim și ce dăm porumbeilor în această perioadă, pentru că sunt convins că pentru mulți dintre voi este util. Deci suntem în compartimentul femelelor, în compartimentul în care și filmăm cel mai des. Aseară au primit o salată, încă mai vedeți câteva frunze pe aici, o bucată mare de salată, neavând acces la ieșit afară, la iarbă și la verdeață. Cred că porumbeii trebuie suplimentați în timpul iernii, sau cei pe care avem mereu la reproducție, periodic cu verdețuri. Așa arată crescătoria dimineața. Femelele așteaptă să își primească tainul de mâncare, după care sunt mutate aici pe volieră și stau toată ziua pe volieră. Puteți observa și voi condiția bună a porumbeilor și găinațul, care este principalul indicator a stării de sănătate. Porumbeii primesc 2 linguri de polen, 35-36 de femele care sunt aici, respectiv masculii câte o lingură fiecare, că sunt pe 2 compartimente.
În același timp, mâncarea este compusă din două părți ozoaică și o parte dietă, o mâncare extrem de ușoară în această perioadă și pe aceasta se pune medicamentul, exact cum v-am spus, suntem în plin proces de tratament al porumbeilor. Da, deci suntem în a 6-a zi, dăm doxiciclină cu ronidazol și după aia continuăm doar cu doxiciclină și încă 3-4 zile în plus cu Fungistop. Porumbeii primesc de regulă în apa de băut în fiecare zi Magic și cred că ăsta e singurul supliment, nu acum în perioada tratamentului, mă refer în rest. Deci, în perioada tratamentului, în apa de băut de dimineață punem Sedo Plus, care este foarte bun pentru ficat, mai ales când dăm medicamente, ajută foarte mult. Iar în apa cu Fungistop punem miere de albine din două motive. Mierea de albine este un aliment fantastic, vitamine, minerale, oligoelemente, tot ce conține și în plus face apa dulce și porumbeii o beau mai bine. Dar în extra tratament deja de o anumită perioadă și la fel și în viitor dăm în apa de băut cam continuu și constant Magic și în rest nu punem alte suplimente pe boabele porumbeilor. Nu au nevoie în această perioadă de multă suplimentare și mai mult un lucru care trebuie să-l știți și care este foarte important. Atunci când punem suplimente pe porumbei, majoritatea au zaharuri și zahărul este o hrană pentru candida. Adică, atenție, candida se dezvoltă și de la prea multe suplimente. Cam astea sunt sfaturile, au fost destul de multe și destul de condensate. Unele s-ar putea să le auziți în premieră, altele s-ar putea să vă surprindă. Dar eu ce aflu îmi place să împărtășesc cu voi. Așa arată compartimentul femelelor și Cristi o să facem o filmare și dincolo să trecem și pe la masculi. Asta este situația în luna ianuarie, undeva în luna februarie, în funcție de mersul vremii. Sper cât mai la final vom lăsa porumbeii la pereche să facă o serie de ouă pe care o să le clocească până maxim 8-9 zile și după care vom separa din nou și vom împerechea pentru perioada de concursuri, dar cum pregătim și ce facem vă vom prezenta pe măsură ce avansăm în anul 2025. Așadar, primul compartiment sunt 17 masculi pe 16 boxe. Sunt masculii care vor sta acasă pentru 16 femele de zbor, femelele de 2 ani și o parte din cele de 1 an. Deci acești masculi sunt masculi care vor sta acasă pentru a motiva femelele. Iar în cel de-al doilea compartiment avem 17 masculi tineri cu care, surpriză, vom participa la concursuri în anul 2025. După 8 ani de zile în care am zburat doar femele, am decis să încercăm în 2025 să zburăm și masculii și vă explic de ce. În primul rând, vrem să mai schimbăm ceva. În al doilea rând, trimițând porumbei în 3 crescătorii, este foarte complicat să reții doar femelele aici, să nu trimit și femele în celelalte crescătorii. În același timp ne pregătim, și asta e din nou o știre nouă, ne pregătim să mai facem un tandem undeva în Europa, dar prin vară vă voi da mai multe detalii și să mai zburăm porumbei încă într-o țară. Aici sunt masculii tineri, la fel și ei, încă se mai văd frunzele de varză care au ieșit din compartiment. Au primit aseară salată și acum își așteaptă tainul de mâncare. Vom zbura masculii după un sistem mai interesant, s-ar putea să fie chiar unic în România, dar așa suntem noi, ne place să experimentăm lucruri noi. Cam atât din crescătoria noastră în acest moment. Dacă v-a plăcut video, aștept comentariile voastre, aștept și opiniile despre cele pe care vi le-am spus, despre cele care vi le-am prezentat și în același timp, dacă încă nu v-ați abonat la canalul nostru, vă invit să o faceți. Scopul meu este să creăm o comunitate internațională frumoasă de columbofili pasionați în care să învățăm unii de la alții. Urmează filme interesante, urmează interviuri interesante și de asta vă spun, țineți aproape. Multe salutări de la Oradea și să aveți o zi frumoasă mai departe.